pregătirea acestui recital, când i-ai cântat domnului Sorin, trecuseră mai bine de 2 ore și vroiai să-i mai cânți. Cam câte ceasuri poți să cânți tu într-una, Teodor? 1 oră și 36 de minute. Vedeți câtă precizie! Dar de exersat într-o zi, când pregătești un recital sau când nu pregătești niciun recital, așa, când doar înveți piese, cam cât timp exersezi tu în fiecare zi? 15 minute. Perfect. Așa mai merge. Dacă toate ar fi fost peste o oră și în fiecare zi tot peste o oră, la cei 10 ani ai tăi, aproape că ne-am fi îngrijorat. Mai îți spun o singură întrebare și îți dau voie să cânti ultima piesă de dinainte de pauză. Următoarea întrebare este: de câte ori asculți tu o piesă ca cele pe care ni le cânti până când s-o știi cânta? De câteva ori. Cam de câte? De multe? Multe înseamnă mai mult de 10. Da, mult. Bine. Haideți să te lăsăm să cânti Marșul Regelui, pentru că vrea să se retragă și regele și regina și toată curtea se vor retrage.